Cum să-ți dau ție să-mi scrii textele? Ce o să zică oamenii care mă urmăresc când vor vedea că nu le mai scriu eu? Așa gândesc unii antreprenori care își scriu singuri textele și îi înțeleg, pentru că autenticitatea joacă un rol crucial în comunicare. Dar autenticitatea poate să fie păstrată și atunci când scrie altcineva în locul tău. Mulți antreprenori stau blocați zile și săptămâni încercând să scrie textele pentru site sau texte pentru reclame și nu știu cum să le facă, în timp ce un profesionist ar rezolva problema mult mai repede. Dacă ai să scrii texte, poți să calculezi valoarea ta pe oră și să compari cu timpul necesar pentru scrierea textelor respective și vei vedea că nu merită să te ocupi tu ca antreprenor de ele. Mai bine le delegi și un profesionist se va adapta vocii tale, se va adapta stilului tău și va scrie ca și cum le-ai scris tu. Dacă ai nevoie de un astfel de om, contactează-mă și vedem dacă pot să te ajut.